Salutare dragi prieteni și bine ați venit la o nouă rețetă! Azi pregătim niște gogoși foarte delicioase, pufoase, fragede și foarte bine aromate. Rețeta este una foarte ușoară și cel mai important, nu este nevoie să frământăm aluatul. Așa că eu vă invit să rămâneți cu mine până la final pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Iar dacă vă plac rețetele mele, eu vă invit să vă abonați la canal. Puteți să apăsați și pe clopoțel pentru că în acest fel veți primi o notificare de fiecare dată când voi posta o nouă rețetă. Iar acum, haideți să începem cu gogoșile noastre. Într-un castron sau un bol vom pune un pahar de lapte căldut, sunt 200 de ml, peste care voi adăuga și 2 linguri de zahăr. Amestec un pic pentru ca zahărul să se dizolve. După care adaug 7 g de drojdie uscată, adică un pliculeț. În cazul în care nu aveți drojdie uscată, puteți să folosiți 15 g de drojdie proaspătă. Amestec un pic pentru ca drojdia să se încorporeze cu laptele și zahărul. Iar acum voi acoperi bolul și voi lăsa să se activeze drojdia timp de 10 minute. Iar după cele 10 minute, drojdia s-a activat, după cum puteți observa și în imagine, s-a umflat destul de frumos în bol. Acum o voi da deoparte și mă voi ocupa de făină. În acest castron am jumătate de kilogram de făină pe care am cernut-o înainte. Voi face acum în mijloc o gropiță pentru a putea adăuga după aceea toate ingredientele. Adaug acum laptele cu drojdia și zahărul. Am uitat să vă spun la început, ingredientele trebuie să fie toate la temperatura camerei. Voi pune și 3 linguri de miere, sunt aproximativ 40 de grame. Dacă nu aveți miere, puteți să adăugați pur și simplu zahăr. Asta pentru a îndulci un pic aluatul. Amestec un pic, după care voi adăuga 2 ouă. Le voi bate un pic înainte de a le adăuga în compoziție. Am să pun și 4 linguri de iaurt, sunt aproximativ 70 de grame. Coaja rasă de la jumătate de lămâie. Puteți folosi și coaja rasă de portocală dacă aveți și vă place. O lingură de esență de vanilie. Iar pe marginea făinii voi adăuga și un praf de sare. Iar acum voi începe să amestec toate ingredientele cu făina cu ajutorul furculiței. Procesul este unul foarte ușor, după cum vedeți, în mod circular se amestecă cu furculița până când vom obține aluatul. Făina pe care o folosim la aceste gogoși trebuie să fie una de calitate, exact ca aceea care o folosim la cozonac, de exemplu. Când nu se mai poate frământa cu ajutorul furculiței, o dăm deoparte și continuăm frământarea cu mâna foarte ușor pentru a încorpora făina. La sfârșit, când încă mai am un pic de făină în castron, voi adăuga și 2-3 linguri de ulei pentru a frăgezi aluatul. Continui să frământ până când făina este toată încorporată. Deocamdată am adăugat 2 linguri de ulei, voi continua să frământ, iar la sfârșit, dacă mai este nevoie, voi mai adăuga încă un pic. La sfârșit, aluatul obținut trebuie să fie unul foarte lipicios. Eu am mai adăugat încă puțin ulei, aproximativ o lingură, după care am frământat încă puțin pentru a-l încorpora. Am să pun un pic de ulei pe deasupra aluatului, după care îl voi acoperi și îl voi lăsa la dospit aproximativ 50 de minute, o oră, depinzând acum de temperatura pe care o are fiecare în bucătărie. Iar după 50 de minute aluatul meu este gata. Eu i-am pus în prealabil
o bucată de folie alimentară pe deasupra, pentru că așa își va menține umiditatea și va deveni un pic mai elastic. Presar făină pe blatul de lucru, după care voi scoate aluatul din castron. Presar făină și pe deasupra aluatului, după care cu ajutorul unui sucitor am să îl întind într-o foaie groasă de aproximativ 1 cm. În timp ce se întinde foaia, dacă mai este nevoie să presărăm un pic de făină pe deasupra aluatului, o facem fără niciun fel de problemă. Odată ce am întins foaia de gogoș, voi trece un pahar prin făină, după care am să încep să tai aluatul. Aluatul este atât de moale și pufos încât la tăiere se simte cum se rup bulele de aer din interior. După ce am tăiat toate gogoșile, voi înlătura surplusul de aluat, pe care îl voi întinde din nou într-o foaie și voi da formă altor gogoși. Gogoșile făcute trebuie lăsate la odihnă 30 de minute fără să le acoperim. Eu le voi pune pe un capac pe care am să presar un pic de făină și le voi da deoparte pentru a putea întinde și cealaltă parte de aluat. După ce gogoșile s-au dospit 30 de minute, vom pune o tigaie sau o cratiță cu destul ulei la foc și lăsăm să se încingă bine. În altă rețetă de gogoși v-am arătat cum trebuie să încercăm uleiul pentru a vedea dacă este încins. Punem o scobitoare în interior, iar când încep să iasă bule în jurul scobitorii, înseamnă că uleiul este încins pentru a putea pune gogoșile. Am să pun gogoșile acum la prăjit. Le voi pune cu partea de jos în sus, pentru că în așa fel ele vor crește foarte frumos în timpul prăjirii. Dacă vedeți că gogoșile au prea multă făină pe deasupra, puteți să o înlăturați un pic înainte de a le pune la prăjit. Focul trebuie să îl avem la moderat și să menținem temperatura constantă a uleiului, pentru că în așa fel gogoșile se vor face foarte bine în interior. Este foarte important să nu adăugăm foarte mult ulei la prăjit, deoarece gogoșile nu vor crește atât de frumos și de asemenea nu vor forma acea dungă ușor aurie în mijlocul lor. Când observăm că s-au rumenit pe partea de jos, putem să le întoarcem și să le lăsăm să se rumenească și pe cealaltă parte. Gogoșile sunt gata, după cum vedeți arată foarte bine, cu această dungă ușor aurie în mijloc, iar acum că încă mai sunt un pic călduțe, le voi pudra și cu zahăr pudră. Haideți să rupem o gogoașă să vedem cum este și în interior. Este foarte fragedă, foarte pufoasă și mai ales foarte bine aromată. Eu deja am încercat-o și trebuie să vă spun că este extraordinar de delicioasă, practic se topește în gură. Sper să vă placă rețeta și să pregătiți și voi aceste delicioase gogoși. După cum ați văzut, sunt foarte ușor de făcut. Dragilor, până aici rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și dacă este așa, nu uitați de like, share și subscribe. Iar dacă aveți întrebări sau alte rețete pe care doriți să le pregătesc, puteți să-mi lăsați un comentariu. Nu uitați să apreciați pagina de Facebook și Instagram, linkurile le găsiți în descrierea acestui videoclip.
Eu vă aștept și la următoarea rețetă, aveți grijă de voi și numai bine!